Mulțumesc, domnule președinte. Declarația mea politică de astăzi se intitulează Alegerile locale din 2016, departe de a fi democratice. Stimați colegi, acest Parlament al României va fi reamintit ca cel care a avut ocazia să facă o reformă electorală în beneficiul cetățeanului și a ratat momentul, transformând dezbaterea într-un joc politic între cele două mari partide politice, PSD și PNL, care și-au făcut o lege în favoarea lor. Spun acest lucru deoarece, uitându-mă pe legea numărul 115 pe 2015, privind alegerea autorităților publice, administrației publice locale, observ cu ușurință măsuri care nu aduc plus valoare democrației românești, mai mult o pun sub semnul întrebării. Alegerea primarului într-un singur tur a fost un angajament politic pentru partide, nu pentru cetățeni, fiind astfel favoriți primarii în funcție majoritar de la PSD și PNL, pentru că în această situație mandatul de primar poate fi câștigat și cu un procent de sub 20% din numărul celor prezenți la vot, care poate fi, de exemplu, doar de 50%, ceea ce înseamnă că vom avea primari care reprezintă doar 10% din cetățenii cu drept de vot ai unei localități, indiferent de mărimea ei. În aceeași categorie de principii se încadrează și renunțarea la votul pentru președintele Consiliului Județean și alegerea lui în mod indirect de consilierii județeni. De asemenea, impunerea aceluiași număr de susținători pentru un candidat independent, ca și în cazul partidelor, coroborat cu menținerea pragului electoral de la 5%, provoacă un dezavantaj clar independenților și partidelor mici constituite pe noua lege și implicit pluralismului politic. Reglementarea mai restrictivă a sumelor maxime care pot finanța o campanie pe fiecare nivel și restrângerea categoriilor de materiale electorale care pot fi produse și distribuite în timpul campaniei electorale, deși au la bază un principiu bun, vor produce efecte perverse, precum cele care pot fi deja văzute. Cheltuirea unor sume importante de bani pentru publicitate și câștigarea simpatiei alegătorilor în precampanie, perioade pentru care partidele nu sunt trase la socoteală. Pe fondul unei campanii interne pentru desemnarea candidaților la primării sau de raport la final de mandat, mulți candidați au furat startul. Asta pentru că nici legea nu este explicită cu privire la tipul de activități care pot fi desfășurate în afara campaniei electorale de politicieni. Pe fondul acestor modificări, lupta pentru câștigarea voturilor se va transforma într-o pândă a celor care încalcă legea și în sute și mii de sesizări ale autorităților în acest sens, ceea ce poate fi oportun pentru schimbarea modului de a se face campanie în România de 25 de ani. De asemenea, nu trebuie să uităm valul de nemulțumiri la adresa actualei clase politice, care i-ar putea determina pe cetățeni să fie mai selectivi în a-și acorda votul, supunând de data aceasta politicienii unui test mult mai greu, acela de a-și convinge electoratul prin ceea ce sunt, ce fac și ce spun. Vă mulțumesc, deputat Mihai Deaconu, colegiul 3, circunscripția numărul 3, Argeș.